Ridicați-ați mâinile și slăviți numele, Domnul e aici, vrea să te ridici. Ridicați-ați mâinile și slăviți numele, Domnul e aici, vrea să te ridici. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Dumnezeu mă vrea pe mine diferit față de lume. Vreau să fiu cu adevărat un copil de împărat. Dumnezeu mă vrea pe mine diferit față de lume. Vreau să fiu cu adevărat un copil de împărat. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Astăzi, frate, nu uita tu și familia ta, pe toți frații să iubești și de rău să nu vorbești. Astăzi, frate, nu uita tu și familia ta, pe toți frații să iubești și de rău să nu vorbești. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da,